Bună dimineața, domnule primar, mă bucur că v-ați făcut timp să ne revedem. Vreau să spuneți care vă sunt proiectele pentru București. Primul lucru pe care vi-l propun, domnule primar, este să mutăm sediul guvernului de la Palatul Victoria. Are mult mai mult sens să fie la Casa Științei lângă Parlament. De altfel, este un proiect la care m-am gândit și pe care l-am început încă de când eram prim-ministru. Asta se potrivește cu ideea noastră de a reconfigura toată piața Victoriei. Ei lipsește un mare spațiu pietonal și, în opinia mea, spațiul ăla pietonal trebuie să fie lipit de Palatul Victoria. Mai mult decât atât, poate fi transformată și într-o piață volantă de weekend, se pot organiza evenimente, până la urmă o dăm înapoi oamenilor. Știți foarte bine că universitățile se plâng că nu au suficient spațiu. Dată ce clădirea guvernului va fi reabilitată, Palatul Victoria, clădirea guvernului, poate fi transformată în muzeu. Celelalte clădiri ale instituțiilor, ale ministerelor, pot fi predate universităților. În felul acesta, profesorii și studenții vor avea suficient spațiu pentru cercetare științifică și activități de învățământ. Asta mi se pare foarte interesant, mai ales că sunt universități care n-au spațiu și ar putea să aducă studenți străini, de exemplu cea de medicină. Și cu ocazia asta, piață de aici, putem să facem din nou un spațiu pietonal, un spațiu public. Piața Revoluției poate deveni integralitate pietonală, fără mașinile instituțiilor care sunt aici. Total de acord. Și cu spațiul acesta părăsit, ce se poate face? Vedeți că aici noi avem mai multe spații verzi. E Parcul Izvor, e spațiul de care vorbiți, e parcul ăsta de la Casa Științei. Putem să le unim pe toate trei ca să facem un singur parc care se încă din centrul istoric până în piața Coșbuc. Este un plan foarte bun pentru că cetățenii pot să aibă acces liber și în grădinile din Curtea Parlamentului. O idee veche a societății civile asta și mă bucur că o împărtășiți. Și vreau să mutăm toate ministerele aici cu guvernul. Astăzi sunt împrăștiate peste tot în oraș. Inclusiv cartierul justiției? Inclusiv cartierul justiției, pentru că vom avea legislativ, executiv și justiție, toate în același loc. Vom face între Parlament și Guvern o piață mare a oamenilor, așa o piață a democrației în care oamenii pot să se plimbe, pot să se adune, pot să dezbată, pot să protesteze. Chiar cred că este momentul să dispară zidurile dintre popor și aleși. O să arate foarte bine. Într-adevăr, dacă mutăm cartierul justiției, putem organiza aici un mare parc. Bucureștiul are nevoie de un mare spațiu public care să fie loc de întâlnire și loc pentru mari evenimente. Sunt 10 hectare, vă dați seama ce parc poate să iasă aici? Când o să avem un centru de business și la București? Toate capitalele, toate orașele mari au un city, pe când unul și la noi. Este nevoie, într-adevăr, după cum e nevoie de un mare centru de expoziții în București. După cum știți, lucrăm la planul urbanistic general și asta este una din întrebări. Și dacă vorbim de plan, avem nevoie acolo de un sprijin. Din partea mea aveți toată susținerea. Cu un Consiliu General care vă susține, cu un guvern și un președinte de dreapta, Bucureștiul va arăta cu adevărat spectaculos. Vă mulțumesc, vă urez succes în alegeri. Sunt optimist că românii și bucureștenii vor vota un președinte de dreapta și o majoritate de dreapta în Parlament. Și eu vă mulțumesc, așa să ne ajute Dumnezeu.